Salut, eu Stel și bine te-am găsit la un nou vlog. Astăzi o să facem ceva super mega șmecher și anume o să încercăm să ne furișăm la cinema și să rămânem acolo. Mai departe vedem. Abia acum am ajuns în mall și este foarte multă lumină. Nu uita să apeși butonul de like și să apeși și subscribe dacă îți place. Ne vedem mai încolo. Pa! Bună, fetele, ce faceți? Mamă, ce triști sunt. Hei, fetele, ce faceți? Bună, bine, facem! Bine! Ba e lumină, ba nu e lumină, ba e beznă, ba nu. Ideea este că vreau să mă vopsesc și vreau să-mi lăsați în comentarii ce culoare și... Da, ce culoare ați vrea să mă vopsesc. Mă las pe mâna voastră. O să-mi iau și un scaun ăsta de masaj acasă, că e mega marfă. Bine, în momentul ăsta nu merge, dar eu o să-mi cumpăr unul ca să meargă la mine acasă. Am ajuns aici la cinema la film și o să mergem imediat la film și cum se termină filmul, unde o să încercăm să ne închidem oarecum acolo, să vedem dacă funcționează. Mamă, boșilor, ia vedeți, aici suntem la sala VIP. La sala Palatul, sala VIP. Numai noi și cu persoanele noastre. Și suntem niște regi aici, ia fiți atenția. Nu merge? Merge. Imediat o să facem și partea a doua din Pititea prin mall. Doar că de data asta facem în cinematograf. Pititea, este fața ascunselea. Este fața ascunselea. Pititea. Este Pititea. Dacă sunteți de acord cu mine, scrieți în comentarii Pititea. Este Pititea, boss. Pititea. Ce facem, Lorena? Ne jucăm de fața ascunsele, iar tu nu te mai pui, norocosule. Ha! Yes! Da, eu nu mă mai pun. Și asta este ediția cinematograf Pititea. Și deja le-am zis că dacă suntem în emisiunea a doua cu Lorena. Astăzi puteți să veniți la premiera LA Gang cu Diana Condurache. Este în cinematograf. Asta ai zis și tu? Metru. Tot Cinema City. Tot, efectiv tot. Și încolo și la IMAX. Nu și IMAX. Ba da. Nici nu știu cum să ajung acolo, mă crezi? Nici eu. Să mor eu. Mamă, și IMAX, păi durează 100 de ani. E mai mare cred că e mai mare perimetru decât era la Băneasa. Trebuie să mergem și acolo. Păi da, eu am înțeles, dar nu știu drumul. Cum dracu ajung la IMAX? Eu să ne spun chiar. Este la Pizza Hut, la pizza acolo. Și trebuie să mă duc la Pizza Hut și pe acolo pot să intru. Și pot să intru, nu-mi zice nimic. Nu, Nu, spui că că ne ești știe. dintre aia 5 cu filmare. Și Ok, filmăm. Oricum avem camerele. 5 cu filmare. Sigur așa e, da? N-avem niciun badge. Nu, că dacă le-are... Da, aia e. Deci să știți, de acum dacă vreți să veniți la IMAX, ziceți că sunteți unul dintre aia 5 cu filmare. Și să vă lase. Și noi nu mai suntem de astăzi LA Gang, suntem cei 5. Ce-i? Filmarea. Mă! Bun, haideți. Noi nu facem vlog. Bun, Noi haideți. ne filmăm. Hai întâi să facem piatră farfecă hârtie. Hai. Haide, piatră farfecă. Dar ai zis deja că te pui. Da, mi-mi place jocul ăla. Bine, deci chiar dacă se pune... Dar nu-mi place jocul. Dar n-are Vreau cu să cine joc. să se Nu am cu joace. cine să mă Haide, piatră farfecă hârtie. Vreau să mă joc cu voi. Hai, că oricum Alvi câștigă, dar ne place piatră farfecă hârtie. 1, 2, 3 și... Ce ai dat băț? Dar Lorena a dat foaie? Ok, Lorena, tu ai pierdut, ești out momentan. Tu ai dat băț, ai făcut așa? Cum să dai băț la piatră farfecă E hârtie? stânga! Unde ai auzit? Stânga nu are reflexele. Da, boșilor. Ai auzit? E strânga, da. Am zis Strânga n-are Dar vreau să spuneți, în piatră foarfecă hârtie, unde au zis voi băț? Chiar sunt curios. Ok, era farfecă, doar că n-a ieșit degetul ăsta. gata. Hai. 1, 2, 3 și... E un Hai, Uitați-vă 1, cum 2, face 3 mâna lui și... el. Hai încă o dată că e un căcat. Uitați-vă toți la mâna lui el. Nu, e un vă rog. trebuie să gen să fii doar două lucruri. 1, 2, 3 și... Da, fresh. Eu cu Anca. Hai, 1, 2, 3 și... 1, 2, 3 și... 1, 2, 3 și... 1, 2, 3 și Anca. Ce nu înțelegi? De 3 ori ai pus la 1, 2? Deci lui chiar îi place jocul ăsta. Jocul. Nu ai ce să mă mai 1, 2, 3 și... 1, 2, 3 competiție. și... M-a bătut. Oricum eu o pun aici. Mereu, frate, mereu. Haide, dăm să-mi iau camera. Până la când număr? Până la... Până când, da. Hai. 3, 2, 1 și... Hai să facem jurământul, nu mai facem jurământul? Nu mai facem jurământul pactul, știți? Hai. Haide că pot să mă uit, că oricum... Alex. Ok. Bun, boșilor, acum trebuie să ne ascundem. Data trecută am numărat eu și a trebuit eu să-i caut și acum trebuie să mă ascund. Problema este că nu știu unde aș putea să mă ascund. Ca să nu vină Alex și trebuie să mă duc undeva cât mai departe ca să am timp să mă gândesc.
Am venit undeva în partea cealaltă a Cinema City-ului și am găsit aici un loc mai... Sper că, gen, e ok. N-am vrut să intru într-o sală pentru că atunci chiar nu mă găsit. Ce faci, Lorena? Se mută dintr-o baie, se mută, duce în sală. Hai. Dar n-avem, e bezna aici. Ai creepy rău? Stai așa, prinde blițul. Dă la mic, ce? Mamă, e creepy rău de tot. Unde mi-a spus? Ce facem? Să nu vină ăla. Hai de sus, hai de sus. Mamă. Eu m-am dus, vreau să stau în colțul ăla acolo. Ce m-am dus la baie, că Mamă, aveam nu te nevoie. văd deloc. Este foarte creepy. Hai. Deci mi-am dorit întotdeauna să fac chestia asta, să intru noapte aici. Wow. Da, o să fie, știi că lui Alex o să-i fie greu să intre în fiecare sală să ne caute, nu? Da, știu, da. Trebuie să câștigăm. Dar ce face dacă pierde? Tu ți-ai respectat pactul. Și, ba da. Ba nu. Nu ai văzut tu, dar mi l-am respectat. Hei, nu, trebuie să-l văd și eu. Păi de ce? Crezi că sunt și eu din Mamă, uite-te la mine. Nici nu mă vocalizează. Sunt foarte roșu la tine. Și la mine sunt foarte galben. De ce sunt așa galben la mine? Lăsați-mi mesaj și spuneți-mi unde vreți să mai rămânem. Eu am o idee. În pădure. Da, au zis și ei, în pădure. În pădure. Rămânem în pădure. Mi-a dat mama mesaj. Băi, deci mama are un stil de-am Putem să ne așezăm aici pe scaun? Filmezi vlog, mereu. Putem să ne așezăm pe scaun și când auzim ușa să ne pitim sub ele, știi ce zic? Mama, dacă vezi asta, te iubesc. Mamă, zici că e de la de rămas bun. Mi-au zis ăștia că la Chicinci pe închis. Am înțeles. Dar vin, nu Ne știu. dăm bătuți. Ne dăm, dar pe cine ai mai găsit? Am găsit-o pe Anca și pe Tia, atâta și el. L-am sunat acum cine e el. Și, eu nu știu unde e el. Nu știi nici tu, nu? Nu. Eu acum știu, merg într-o sală, sau oricum, că tu te-ai spus sală. Eu da, sunt într-o sală. Nu știi, deci am căutat cu Tia și cu de tot în afară de sări, pentru că sările sunt horror. Eu stau singură într-o sală. Și e beznă înăuntru? Nu, mi-am pornit mie filmul. Logic că e beznă. Deci Lorena stă într-o sală în care e beznă, deci tu-ți dai seama? Cum să intrăm noi într-o sală din aia vreodată? Și vine în capul noi de frică, să vezi ce panorama este ce am filmat eu când în capul meu de frică și când am la baie. Mamă, și abia aștept să le unesc cu astea ale mele. Haide, veniți că nu mai. Bine, te dai bătut? Da, mă dau mult, dar Ei, tu și el. ei. Trebuie să faci ceea ce vrem noi. Mamă, deci este extraordinar, Deci- cea mai beznă din lume e aici. Mamă, Iar nu el pot. n-a avut curaj să intre, vă dați seama. Iar eu am avut curaj. Vă dați seama ce curajoși suntem? Oh, hai să vedem ce face Alvica acum acolo. Bun, boșilor, se pare că am câștigat această ediție a Pititei cu Lorena. Bate palma. Și Pititea, se numește Pititea la Lorena. La mine se numește Pititea. Am câștigat această ediție și Alvica va trebui să facă ceea ce îi spunem noi timp pentru o zi. Ceea ce nu am făcut eu, dar mamă, Lorena, o să facem un vlog în care eu cu Alex facem ce spuneți voi. Știi, să le combinăm frumos. Da. N-ar fi tare? Ba Gen? da, ar fi perfect. Da, a treia ediție. Mamă, mai facem un episod cu Pititea. Am și zis că vreau de acum încolo să facem efectiv un episod ăsta în fiecare lună, că în fiecare săptămână nu cred că Ce reușim. beznă e aici. Da. Și vreau, data viitoare mă pun eu. Ok. Pentru că am câștigat de două Ok. și chiar mă pun eu. Și vreau Ok. să vedeți că o să reușesc să-i prind din prima. Ok. Doar o să-i Mamă, găsesc nu mă prima, văd deloc. credeți. Hey guys! Hey, ce Hey faci? guys, what you doing? Hey! What you doing? Bate Cuba! De ce miroase a dentist aici? De ce? Miroase dentist, da. Da. Serios? Miroase a popcorn. Bate camera. Bate camera. Bang, bang. Oricum am intrat acum de acord să mă aștept și Dia și Anca să vă caut și eu când m-am găsit nici pe el. Păi Dia, știi cum am găsit-o? Am întrebat bodyguard-ul și m-a dus direct la ea. Nu cred. Ba da, și pe Anca Ghiși ce? Îmi zice Dia, am văzut-o pe Lorena, s-a dus la IMAX. Mă duc la IMAX, unde crezi că era Anca? Stătea pe canapea, scria pe telefon, o duream. Ei, ce stres, ești nebun? După Alex a intrat paza în baie, gen. Intrase- Mai era o femeie în baie cu noi. Mo. Da, eu Da, intrasem sala și de mă ele. uitam pe desubt
și femeia săracă își făcea nevoile, am crezut că e Anca. Wow, ce aventură! Ce ai Da, filmat? vreți să vedeți Da, ce am am făcut filmat. eu când am fugit așa, gen, eram, mamă, să nu mă prindă Albi. De fapt, eu m-am dus la baie, făceam rău pe mine. Eu am zis că ies, nu știu, am întâlnit cu el și am zis, hai să mergem într-o Da, seară. și până la urmă chiar am fost Asta amândoi. amândoi Da, așa. da, și când ai sunat-o pe aia am leșinat, de râs. Hai că am vorbit și cu el, hai să ne vedem. Păi m-a spus să vă sun ca proști, oricum v-am Dar zis noi că am nu mai stat, caut. mamă, dar știi cât de înfricoșător e? Păi am fost Era în best. vlog, Am fost deci și dacă te uiți pe influencer. vlogul meu te cași, deci Dacă am te fi atentă, uiți- știi cum a fost? Noi ne povestăm viața. Ascultă-mă, deci fii atentă. Am fost în prima sală, cum ești de aici, de la asta, am intrat un pic, am zis că măcar pe mine am ieșit. După aia m-am dus la baie, am început, deci m-am căcat pe mine, oriunde mergeam de unul singur. Până n-am găsit-o pe Diana, n-am intrat în nimica. Norocul Wow. meu că m-a ajutat bodyguard. Eu mă gândeam, oare cum o să stea ăsta să ne caute în fiecare sală și Da. să ia fiecare rând Păi în nu, am parte? intrat în vreo 3 sau 4 săli, că mi-era prea frică. Mamă, noi ne-am, și ne-am dus până sus de tot. Și la un moment dat ne făceam Am filmat eu, am intrat într-o sală și am băgat blitzul cu ele și ne-am căcat pe noi de La frică. un moment dat, mamă, cum ar fi să apară ceva pe ecran dintr-o dată, mare, cum să și se apoi aprinde eram lumină gen, băi, roșie. Am plecat de la cinema și este ora 1 și ceva și mall-ul este absolut gol. Goluț. Nu mi-au copyright, nu mi-au că sunt șmecher. Băieții, Nu mi-au vezi că copyright, îți că sunt iei șmecher. copyright pentru Nu că mi-au ești un copyright, fraier și că sunt asculti șmecher. Despacito pe fundal. Nu mi-au copyright, că sunt N-am făcut șmecher. nicio rimă, copyright. Oricum nu știi să faci rime. Oricum nu știi să faci rime, copyright. Just do it! Yeah! Do it! Do it! Do it, Diana, do it! Unde plătești parcarea? Bună idee! Știți cum arată o parcare la ora 2 dimineața? Uite așa arată o parcare la 2 dimineața. Am terminat și noi acum și am plecat spre casă. Dacă ți-a plăcut, nu uita să apeși butonul de like, butonul de subscribe dacă vrei să mă mai vezi și nu uita să intri și pe vlogul Lorenei unde o să vezi Pititea în premieră episodul 2. Nu uita să apeși butonul de like dacă ți-a plăcut, butonul de subscribe dacă vrei să mai vezi. Eu am fost Elf și ne vedem pe data viitoare. V-am pupat, pa!